Un grup de elevi ce sunt înscriși în proiectele Fundației Salvați Copiii au participat la o acțiune dedicată Zilei Naționale a României. Evenimentul s-a desfășurat în sala de activități a școlii numărul 5 din municipiu. Organizația Salvați Copiii, prin centrul Corei pe care îl găzduiește școala 5, a desfășurat o acțiune dedicată Zilei Naționale de 1 decembrie, prin care majoritatea copiilor prinși în centru au încercat să o sărbătorească cum știu ei mai bine. Au avut parte de ajutorul cadrelor didactice în prezentarea unui material care conține date istorice. Profesorul coordonator al fundației împreună cu cadrele didactice ale instituției de învățământ le-au prezentat micuților informații despre ceea ce s-a întâmplat la 1 decembrie 1918. Este Ziua Națională a României și toți cei care locuim pe aceste meleaguri păstrăm în suflet amintirea vie a celor care, la 1 decembrie 1918, au hotărât unirea într-un singur stat a celor trei mari regiuni. Observați harta, care s-ar putea să vi se pară un pic ciudată față de ce știți voi, cum ați avut voi în sălile de clasă, hărțile, dar de-a lungul timpului, granițele țării noastre au suferit modificări. La vremea aceea, regiunile care s-au unit ocupau suprafețele marcate pe hartă. Pentru ca totul să se desfășoare exact pe înțelesul elevilor, unul dintre cadrele didactice le-a prezentat momentele istorice, citindu-le o poveste. Am pornit vreo 30 de oameni din sat, cu steaguri trei culori. Am mers o zi întreagă. Pe drum s-au adunat, de prin multe sate, sute și sute de oameni. În finalul acțiunii, copiii prezenți au recitat poezii, au intonat imnul și au mărturisit ce îi determină să fie mândri că sunt români. Care este imnul nostru? Cum se numește imnul nostru? Ia să vedem cine spune. Ia spune încă. Ia spune lui Justin. Imnul nostru se numește Deșteaptă-te române. În cadrul Fundației Salvați Copiii sunt înscriși peste 100 de copii din categorii defavorizate care beneficiază de servicii educaționale gratuite și asistență socială gratuită. Școlarii sunt ajutați la efectuarea temelor pentru acasă de profesorii coordonatori și de colegii voluntari din clasele mai mari. În proiect sunt înscriși elevi din toate școlile giurgiuvene. În timpul orelor petrecute la cursuri, școlarii beneficiază de o gustare zilnică oferită de grupul de firme Nova Force.